și valorile ei, de altfel așa se numește și evenimentul de astăzi, cu bătaie spre viitor, pentru că trecutul și prezentul ne vor ajuta să construim un pas important către ceea ce înseamnă viitorul României și a valorilor sale. Cel care va intra în structura acestui, nu numai a simpozionului, ci și a însemnătății zilei de astăzi, este doctorul inginer Laurențiu Pavelescu, președintele Asociației Cercul de la București și președintele fondator al Capital Vision. Doamnă ministru Ecaterina Andronescu, stimate domnule ministru Teodor Meleșcanu, onorat prezidiu, doamnelor și domnilor, numele meu este Laurențiu Pavelescu și vă vorbesc astăzi în calitate de reprezentant oficial al Asociației Cercul de la București. Călătoria noastră a început acum 7 ani. Inspirația a plecat de la ceea ce la începutul secolului 20, în capitala Imperiului Habsburgic, se numea Wienerkreis, sau Cercul de la Viena. Cercul de la București, în acest răstimp de 7 ani de când ființează, și a organizat manifestarea subsumată a 7 direcții. Cercul de la București se referă la aceste programe și încearcă să-și ducă menirea unui ONG prin acțiuni concrete cu caracter filantropic. Simpozionul România și valorile ei, trecut, prezent, viitor, este despre un concept. Și acest concept l-aș putea sintetiza într-un singur cuvânt: conștientizare. România și valorile ei încearcă să transmită astfel o undă de vibrație în societate și se adresează tuturor compatrioților noștri. Premierea viitorului nu este premierea unei personalități, este premierea unei potențialități. Vivat Humanitas et Scientia! Vă mulțumesc! Doamnă ministru, domnule ministru, onorată asistență, ascultându-l pe domnul Pavelescu, mi s-a umflat puțin pieptul de mândrie și deja am o considerație deosebită față de această asociație Cercul de la București. Premiul onorând trecutul Premiul România și valorile ei se acordă domnului profesor universitar dr. Cristian Tiberiu Popescu pentru întreaga carieră și pentru contribuția științific-culturală adusă României. Laurențiu, prietenul nostru al tuturor, este un om de o calitate excepțională, care vrea să lase ceva ce e clădit și creat de el, dar ceva ce devine al nostru, al tuturor. Premiul de excelență se acordă domnului Andrei Popescu. Asociația acordă titlul de președinte de onoare și părinte spiritual al asociației, în semn de înaltă prețuire, domnului academician Ioan Aurel Pop, președinte al Academiei Române. Premiul de excelență se oferă domnului doctor inginer Dumitru Prunaru, singurul român care a cucerit spațiul cosmic. Se acordă titlul de ambasador al Asociației Cercul de la București domnului președinte al Camerei de Comerț și Industrie România-China, domnul inginer Nicolae Vasilescu, în semn de recunoștință pentru suportul continuu acordat programelor și proiectelor asociației. Asociația Cercul de la București acordă titlul de membru de onoare și ambasador domnului profesor universitar dr. Teodor Meleșcanu, în semn de recunoștință pentru suportul continuu acordat programelor și proiectelor asociației. Titlul de membru de onoare și de partener strategic al Asociației Cercul de la București este oferit domnului decan al Facultății de Istorie din cadrul Universității din Craiova, profesor universitar dr. Sorin Damean.
titlul de vicepreședinte de onoare domnului Eugen Terteleac, în semn de prețuire pentru sprijinirea și promovarea Asociației Cercul de la București. Cu multă atenție în acest proiect de țară. Cu siguranță, în perioada imediat următoare, probabil în 30 septembrie, la Roma, va fi lansată această platformă care, repet, are 2-3 componente foarte importante. Domnul Pavărescu contribuie constant la studiul și la toată arhitectura din spatele platformei. Sentimentul meu a fost că se creează o comunitate în jurul Cercului de la București. De aceea vă felicit că țineți această comunitate aproape și vă mulțumesc că am fost și eu participantă la acest eveniment extrem de reușit. Vă mulțumesc încă o dată și sperăm să mai venim și să vedem mai serios ce putem să facem și cu ce vă putem să contribuim și noi. România are nevoie de experiența dumneavoastră și o spun ca un administrator, ca un om care s-a ocupat puțin de partea de administrare a acestui oraș. Felicitări pentru Cercul de la București. Este mai mult decât binevenită această inițiativă, îi doresc mult succes, ancorată în valorile trecutului, vigilentă în prezent, cum am aflat, și vizionar pentru viitor. Mă numesc Cătălin Băncilă, sunt președintele Fundației Maria pentru UNESCO și cred foarte mult în proiectul Asociației Cercul de la București. Iată un eveniment de înaltă ținută, cu invitați și participanți la cel mai înalt nivel. Cercul de la București s-a lansat cum trebuie.